în secția pentru bolnavi grav, totul era întotdeauna liniștit. Se afla în cea mai îndepărtată clădire a spitalului, parcă sugerând că cei ajunși aici se află la marginea morții și, prin urmare, ar trebui să fie lăsați în pace. Mihail zăcea într-un box separat. Starea lui era considerată extrem de gravă de către medici, așa că în ultima vreme se cufundase adesea în gânduri despre sfârșitul său iminent. Medicii spuneau adesea că o stare extrem de gravă nu este încă un verdict definitiv. Întotdeauna există perspective pentru un rezultat favorabil. Totuși, Mihail râdea deschis de aceste încercări jalnice de a înviora. Era un bărbat de vârstă medie, care își construise un business de succes. Întreaga sa viață muncise din greu pentru a-și acumula avere. Când îi se spunea că nu ar trebui să se epuizeze atât de mult, omul de afaceri răspundea glumeț că se va odihni la pensie. Acum însă, nu credea că va ajunge vreodată la acea pensie. Se poate spune că în ultimele zile își lua rămas bun de la toți. Îi era neliniștit sufletul. Nu era frică de moartea iminentă, dar îl preocupa soarta economiilor sale. Nu avea moștenitori cărora să le transmită afacerea, iar soția Irina nu era cineva căruia i-ar fi vrut să-i lase majoritatea banilor. Relația lor era destul de tensională. Dragostea părăsise căsătoria de mult timp, dar obiceiul îi făcea încă să trăiască sub aceeași acoperiș. Chiar și așa, adesea nu se vedeau, deoarece Mihail petrecea mult timp la muncă, iar Irina își petrecea vremea în saloane de înfrumusețare sau, ca o adevărată divă, mergea la tot felul de evenimente și petreceri. Dormeau în camere separate. Omul de afaceri nu dorea să o lase pe soția sa fără niciun ban. Intenționa ca, după moartea sa, ea să primească niște bunuri care să-i permită să trăiască confortabil în continuare. Însă își dorea să lase capitalul său principal altcuiva. Mihail repeta aceleași gânduri în minte, până când atenția i-a fost atrasă de apariția unei infirmiere care venise pentru curățenie zilnică. Marina lucra aici de câțiva ani și astăzi era și ea cu gândurile ei. Se gândea la soțul ei, Maxim, care suferea de dependență de alcool. Ieri, el fusese din nou dat afară de la muncă pentru un scandal bețiv. Max abia ce se angajase recent ca paznic într-un restaurant bun, dar întâlnise un cunoscut și, nesocotind că era la serviciu, a decis să sărbătorească întâlnirea cu el. Neștiind să bea cu măsură, a început curând să se comporte turbulent și a răsturnat masa. După aceasta, a fost dat afară cu rușine și s-a prezentat o factură mare pentru daune. Marina a fost nevoită să plătească suma, deoarece soțul său era aproape întotdeauna fără bani. Ce fac acum? Am economisit pentru un palton de iarnă, își gândea Marina disperată în timp ce spăla podeaua. Fiul lor tocmai împlinise 10 ani. Marina era extrem de îngrijorată pentru el, deoarece toate isprăvile bețive ale soțului se desfășurau în fața copilului, deci făcea tot posibilul să-l ferească de acest spectacol. Când Max se trezea din beție, își aducea aminte de familie, încerca să găsească un loc de muncă pentru a întreține, dar aceste momente de luciditate erau rare și adesea grijile materiale cădeau pe umerii ei fragili. Marina era obosită de sentimentul constant de rușine pentru soțul ei. Toți vecinii îi arătau cu degetul, spunând că este acea femeie care trăiește cu un bețiv și își trage familia după ea. La școala fiului lor, probabil că toată lumea știa despre situația lor. Așa că Marina i-a propus insistent soțului să urmeze un tratament într-un centru de reabilitare și să pună capăt acestui coșmar. Numai că Max, chiar și atunci când era treaz, refuza categoric. Sunt normal, striga el, și nu mă voi duce în acel loc de nebuni. Deși Marina încerca să-i explice că nu era vorba de un loc de nebuni, ci de un centru unde i s-ar putea oferi ajutorul necesar pentru a scăpa de dependență, el refuza categoric. Marina spera că măcar soacra ei va fi de partea ei și va ajuta să-l convingă pe Max, dar nici ea nu era dispusă să ajute. Ce vorbești, măriuță, se încrunta Vera Petrovna. Nu are ce căuta fiul meu în acel spital. Sunt acolo tot felul de bețivi și margini, el nu este așa. Marina clătina din cap cu amărăciune, înțelegând că nimeni nu este de ajutor. Soțul Marinei era adesea într-o stare de incoerență, iar soacra ei refuza cu încăpățânare să recunoască realitatea, preferând să-și păstreze iluzia că fiul ei nu se va pierde complet în alcool. Aceasta a dus la numeroase conflicte între ele.
Vera Petrovna considera că Marina era o soție rea, că nu avea grijă suficient de soțul ei și că, din această cauză, sărmanul Max își alină stresul cu alcool. Dacă ai mai mult timp pentru soțul tău, nu s-ar întâmpla așa ceva, îi spunea învățătoare, când Nora se plângea de câte un nou scandal. Dar eu deja îmi car întreaga familie pe umerii mei, plătesc facturile, cumpăr mâncare, practic, cresc copilul singură, cu un tată în viață, ei se enerva Marina. Atunci soacra se înfuriase și mai tare, începând să țipe. Nu ieșea nimic bun din aceste discuții. Astfel, Marina pleca tăcută, fără să dorească să continue disputa, iar apoi totul se repeta din nou. Încercând să se distragă de problemele de acasă, Marina se concentra mai mult asupra muncii. Recent, în secția lor au avut loc mai multe furturi de medicamente. Din această cauză, șeful a convocat recent o întâlnire de urgență cu tot personalul pentru a descoperi vinovatul. Întâlnirea, care s-a desfășurat pe un ton sever, era menită să sperie hoțul și să-l forțeze să iasă la iveală. La sfârșit, șeful a promis chiar că va face o anchetă internă și că hoțul nu va avea parte de milă. Data anchetei nu fusese anunțată, așa că nimeni nu știa când va începe. Pentru Marina, această situație nu era foarte relevantă, deoarece nu avea acces la medicamente, așa că nu avea de ce să-și facă griji. Totuși, povestea a zdruncinat secția și asistentele, precum și medicii, șușoteau frecvent despre acest lucru. Ceva, azi sunteți deosebit de tăcut, a observat Marina, încheind curățenia și adresându-se lui Mihail. El i-a plăcut imediat această femeie, așa că uneori discutau atunci când infirmiera venea pentru curățenie sau aducea mâncare. Marina observase de mult timp că acest om era puțin sumbru și gândea prea des la moarte, așa că încerca să-l readucă măcar puțin la viață. Gândindu-se la anii săi trecuți, omul de afaceri a răspuns încet. Cine știe cât mai am? Poate că timpul nu mai e pe zi, ci pe ore. Ah, mi-ar plăcea să fie vorba de ani lungi, a zâmbit infirmiera. Nu cred în asta, a spus Mihail. De fapt, nu avea nicio îndoială că altceva ar putea să se întâmple. Boala lui era prea gravă, iar Mihail nu mai credea în miracole încă din copilărie. După ce Marina a plecat, el a început din nou să se gândească la economiile sale. Trebuia să găsească o soluție urgentă, altfel destinul capitalului său considerabil era sumbru. Dacă nu ar veni cu o soluție, legea avea să decidă în locul său. Gândindu-se la soția sa, Mihail a făcut o grimasă. Recent, șeful de securitate îi prezentase dovezi că soția lui nu era credincioasă. Această situație i-a întărit și mai mult convingerea că Irina nu ar trebui să primească cea mai mare parte a moștenirii. Mulți parteneri care nu aveau moștenitori sau aveau relații proaste cu aceștia își lăsau averea unor fonduri sociale sau de caritate. Mihail s-a gândit la asta, dar neîncrederea lui în astfel de organizații era prea mare. Din surse de încredere, știa că în aceste locuri există întregi scheme de delapidare a banilor, așa că nu dorea să riște. În aceste gânduri sumbre au trecut câteva zile, până când Mihail a realizat că astăzi era o dată rotundă, 25 de ani de la terminarea școlii. Atunci a venit o idee și a ordonat paznicului să aducă urgent albumul de absolvire al școlii. Mihail prețuia amintirile din copilărie și păstrase multe lucruri legate de școală, inclusiv albumul. Soția lui Irina a fost cea care a venit să-i-l aducă. Ea nu-l vizita despre soțul ei, deoarece urăște spitalele și nu suportă mirosul medicamentelor. Totuși, pentru aparențe, juca rolul de soție iubitoare și grijulie. Așadar, strângând din dinți, s-a dus în camera soțului. Irina nu a înțeles imediat de ce Mihail era atât de interesat de amintirile școlare. Voi lăsa moștenirea cuiva dintre ei, a spus Mihail în gând. În sfârșit, a realizat ce trebuie să facă. Rămânea de rezolvat doar cine dintre foștii săi colegi avea acum cea mai mare nevoie de bani. Fața Irinei s-a lungit. Nu știa dacă să râdă sau să plângă. Mișa glumește sau vorbește serios. Poate că mintea lui s-a deteriorat după atâtea zile petrecute în secția pentru bolnavi grav? Într-un complet confuz, l-a întrebat, ce spui? Ai auzit totul foarte bine, i-a spus Mihail nemulțumit. Ești de-a dreptul nebun. A exclamat Irina, enervată, înainte de a părăsi clinica.
Mihail era foarte mulțumit de sine. Se părea că aceasta era singura idee clară pe care o avusese. Rămânea de făcut cel mai dificil lucru, să decidă cui să lase cea mai mare parte a moștenirii. Deși Mihail răsfoise albumul de mai multe ori, nu reușise să ia o decizie. În acel moment, ușa s-a deschis din nou. Mihail a crezut că soția sa se întorsese, revenită din șoc, dar în schimb a văzut-o pe infirmieră. E timpul prânzului, i-a spus Marina. Ți-am adus supă. Mihail o plăcea mult pe Marina. Fiind o persoană rezervată, el accepta doar un număr mic de oameni aproape de el, dar cu ea se împrietenise rapid. Mulțumesc. Și când infirmiera a vrut să plece, Mihail a avut o idee interesantă. Măriuță, am nevoie de ajutorul tău, i-a spus Mihail. Ce s-a întâmplat? Pacientul a indicat cu privirea către scaun, invitând-o să se așeze, și a întins albumul. Aș dori ca printre toți acești oameni să alegi pe cineva căruia să-i las cea mai mare parte a moștenirii mele. Marina l-a privit neclintită. De ce eu? Sunt sigur că vei face alegerea corectă. Mihail simțea că Marina era o persoană bună, așa că nu avea nicio îndoială în privința ei. Nu pot. E prea multă responsabilitate, i-a murmurat Marina, atinând albumul pe care erau 20 de tineri. Era un fel de nebunie, și Marina nu știa exact cum ajunsese să accepte acest lucru. Îți voi fi foarte recunoscător. Te rog, grăbește-te, nu mai am prea mult timp la dispoziție. Marina a întors pagina pentru a-i vedea pe toți. Deodată, sprâncenele ei s-au ridicat. Printre absolvenți nu se aștepta să-l găsească pe Maxim, soțul ei. A terminat și el școala acum 25 de ani. Max chiar vorbise recent despre asta. Foștii colegi voiau să se întâlnească undeva și Max chiar dorea să participe, dar a intrat într-o beție și a uitat. În mintea Marinei au început să apară imagini sugestive. Maxim primește o sumă mare de bani și apoi merge imediat într-un bar să sărbătorească. Apoi face asta din nou și din nou, până cheltuiește toți banii pe băutură și distracție. Doamne, cât de mult va cheltui pe băuturi! A gândit Marina cu groază. Vânduseră recent mașina lor veche pentru a adăuga bani la un credit și a cumpăra una nouă. Această chestiune a fost complet gestionată de soț, care a ascuns toți banii obținuți din vânzare. Marina a fost extrem de supărată și a amenințat că va solicita divorțul, dar Max a implorat și a convins-o să nu facă asta. Astfel, au rămas fără mașină nouă, dar cu un credit și un soț bețiv. Prin urmare, vocea din capul ei îi spunea insistent că Maxim nu trebuie să primească moștenirea. Ceva nu e în regulă, i-a întrebat Mihail, observând schimbarea pe fața Marinei. Nu, doar că sunt puțin dezorientată. Nu am mai luat niciodată astfel de decizii importante, i-a răspuns ea, încercând să pară calmă. Fără prea multă entare, Marina a ales o tânără din colțul opus al fotografiei soțului ei. Ea părea foarte drăguță și, prin urmare, Marina a ales-o. Katia Sveridova, cea mai frumoasă fată din școala noastră, i-a zâmbit nostalgic Mihail, dar în următorul moment zâmbetul i-a dispărut. A clătinat din cap. Nu va merge, i-a murit într-un accident acum 8 ani. Marina și-a mușcat buza și a început să-l urmărească nervos pe Mihail. Marina se simțea neliniștită. Asta e Max Juravlev, i-a spus Mihail. În interiorul infirmierei, totul s-a prăbușit. Întreaga școală superioră a alergat după Katia. Ea l-a respins mereu pentru că era sărăcăcios, a continuat Mihail. Mi-a fost întotdeauna milă de el. În acel moment, privirile lor s-au întâlnit. Marina a înghițit în sec. Conversația era foarte dificilă pentru ea. Era o mincinoasă slabă, deoarece spunea întotdeauna doar adevărul. Știți, cred că m-am decis, i-a spus Mihail, bătând din palme. Îi voi lăsa totul lui Max. A fost un tip bun. Dar cine e de vină că s-a născut într-o familie sărăcăcioasă? Cred că și acum are nevoie de bani. Dacă are nevoie de ceva, atunci de un tratament bun pentru alcoolism, i-a gândit Marina tristă. Situația ieșise de sub control și începea să se panicheze. Mi se pare că e o idee proastă.
Încercați să mai gândiți un pic, i-a spus infirmiera la ieșire. De ce credeți asta? A întrebat Mihail, ridicând sprâncenele suspect. Pur și simplu am un presentiment, i-a murmurat Marina. Mihail a început să-și frece bărbia în gânduri. Marina, îl cunoști pe acest om? Îți este cumva rudă. Infirmiera se străduia să rămână calmă, dar se simțea încordată. Nu l-am văzut niciodată. A murmurat ea. În acel moment, a intrat medicul care trebuia să efectueze examinarea planificată a pacientului. Profitând de ocazie, Marina a ieșit imediat în coridor. Mihail a clătinat obosit din cap, punând albumul înapoi. Nu reușise din nou să ajungă la o decizie concretă și timpul trecea. Infirmiera a băut într-o înghițitură un pahar cu apă și, în sfârșit, a reușit să respire ușurată. Se pare că a funcționat, i-a murmurat ea. Nu avea nevoie de bani străini. Știa că aceștia vor face mai rău soțului ei și vor aduce doar noi probleme. Mai bine să-i lase celor care chiar au nevoie, v-a gândit ea. Marina trebuia să meargă în sala altui pacient pentru a face curățenie, dar i-a tras atenție un apel telefonic. Salut, Roma, i-a spus ea cu un zâmbet cald. Fiul a tăcut mult timp. Apoi Marina a auzit suspinele liniștite. Să nu taci, ce s-a întâmplat? A început ea să se panicheze. Roma i-a spus cu greu că este umilit la școală. Marina a ascultat, ținându-se de inimă. Copilul ei nu-i spusese niciodată așa ceva, iar acum se părea că fusese dus până la isterie. Râdeau de mine pentru că am haine foarte ieftine, cumpărate la reduceri sau găsite la gunoi, i-a spus băiatul. Infirmiera a simțit o durere mare. I-a promis copilului că va merge imediat la școală să rezolve problema. Mai întâi, Marina s-a dus la șeful secției pentru a cere permisiunea. Acesta a privit-o cu dispreț, dar în cele din urmă i-a dat voie. Marina a alergat spre fiul ei. Roma i-a spus că, pe lângă umilințele din partea colegilor, trebuie să suporte și relațiile groaznice cu doamna de istorie. Învăț mereu toate paragrafele, i-a spus băiatul calm. Știi că îmi place istoria. Marina a încuvințat. Știa că fiul ei era pasionat de citit. Dar Natalia Vitalievna îmi pune mereu note proaste și mă critică. Cred că nu m-a plăcut niciodată din prima zi. Nu-ți face griji, dragule, i-a spus mama, mângâindu-le pe cap. Mă voi ocupa de tot. Între timp, du-te la cantină și cumpără-ți ceva bun. Marina i-a dat fiului o bancnotă și el, fericit, a plecat spre bufet, iar ea s-a îndreptat spre biroul de istorie. Acolo a fost întâmpinată de o femeie robustă, aplecată peste un teanc de caiete și mormăind nemulțumită. Natalia Vitalievna, i-a spus Marina, închizând ușa în urma ei. Învățătoarea a încuvințat, iar Marina a continuat. Sunt mama lui Roma Juravlev. Fiul meu se plânge că vă faceți de râs de el și îi puneți note proaste. Există vreo explicație pentru asta? Vocea ei începea să capete o nuanță de rigiditate. Când era vorba de copil, Marina se transforma, lăsând în spate timiditatea sa de infirmieră. Femeia a privit-o cu dispreț peste ochelari. Marina a realizat că nu va avea un dialog constructiv. Și ce ați fi vrut, mama lui Roma Juravlev? Când a fost ultima dată când ați adus bani la școală? Marina a rămas șocată de neașteptat. Marina îi ceruse soțului de mai multe ori să-i dea bani pentru școală fiului lor și el promitea că o va face. Se pare că a mințit din nou. Și banii au fost cheltuiți pe băutură. Dar ea nu a dat de înțeles. Ce legătură au banii cu atitudinea dumneavoastră față de copilul meu? A întrebat Marina, ridicând sprâncenele. Învățătoarea a dat din ochi și și-a încrucișat brațele. Așa cum vă comportați cu școala, așa se va comporta și ea cu dumneavoastră, i-a declarat arogant Natalia Vitalievna. Să fiți sinceră, singura modalitate de a câștiga favorurile dumneavoastră este să plătim? Nu se mai apreciază cunoștințele. A întrebat Marina, apropiindu-se. Ascultați, mama lui Roma Juravlev, pun note exacte pentru fiul dumneavoastră. Dacă doriți note mai mari,
Investiți mai mult, i-a răspuns iritată învățătoarea. Infirmiera a început să se înfurie de șantajul grosolan. Nu voi lăsa asta așa, i-a murmurat ea, trântind ușa. Marina a făcut câteva respirații adânci pentru a se calma. Fiul ei nu trebuia să o vadă într-o astfel de stare. Așa trecea prin destule probleme. Seara, întinsă în pat, nu a putut adormi mult timp, reflectând asupra zilei. Evenimentele de astăzi o scoaseră complet din ritm. Mai ales situația cu pacientul. Îi dorește foarte mult să creadă că problema a fost rezolvată, dar totuși se simțea neliniștită. Soțul său ronca zgomotos în sală. Din nou se îmbătase. Așa că l-a așezat acolo, fără să dorească să simtă mirosul de alcool lângă ea. Ce să facă cu moștenirea? A murmurat Marina, așezându-se pe pernă. Ziua următoare nu a început deloc bine. Abia deschise ochii și îl văzu pe soțul ei cerând bani. El a insistat mult timp că este foarte important, dar Marina a dat din mână și a plecat repede la muncă. Pe drum spre spital, Maxim a sunat insistent până când i-a închis telefonul. Ei bine, mulțumesc. Mi-ai stricat starea de dimineață, îi gândea Marina supărată. La muncă, lucrurile erau de neimaginat. Dimineața, a avut loc un accident mare. Un autobuz a intrat într-o mașină, iar atât de multe persoane au fost rănite încât întreaga clinică era în alertă. Tot personalul era implicat în muncă. Unii au fost nevoiți să facă ture suplimentare și să vină în afara turei lor obișnuite. Marina se plimba constant dintr-un departament în altul, executând sarcini ale medicilor și ajutând pacienții. Și doar atunci când a avut câteva minute libere și s-a așezat pentru a se odihni, apare Maxim. El mergea hotărât direct către ea. Maxim, ce faci aici? A întrebat Marina cu ochii mari. Nu se aștepta deloc ca soțul ei să vină la muncă. Se rușina de el și prefera ca nimeni dintre colegi să nu-l vadă. Marina, am nevoie urgent de bani, i-a continuat cântecul matinal al lui Max. Îmi voi cumpăra un costum nou și mă voi angaja. Este în interesul tău. Ți-am spus deja dimineața că nu am bani, i-a răspuns iritată Marina. Cum adică nu ai? A ridicat mâinile soțul. Ai cumpărat o jachetă pentru Roma? De ce ai bani? Am împrumutat aci bani de la colegi. Poate că mi-ai putea împrumuta și mie. Ea nu a răspuns nimic și a început să-l împingă spre ieșire, pentru ca nimeni să nu-l vadă. Nu dorea ca colegii să afle de situația lor. Marina știa că soțul ei va cheltui toți banii pe băutură. I-a pierdut încrederea de mult timp. Nu mă alunga, striga Maxim, împingându-se. Mai încet, i-a zis soția. Fiindcă în apropiere era camera lui Mihail, Marina a încercat să se depărteze cât mai mult, dar în acel moment, ca după un scenariu, ușa s-a deschis. A ieșit o asistentă. Procesul nu a durat mai mult de 1 minut, dar suficient pentru ca omul de afaceri să-l vadă pe fostul său coleg și să rămână uluit. Max, tu ești! A exclamat el. Mihail. S-a bucurat Maxim și, scăpând în sfârșit de mâinile soției, a intrat în camera vechiului său prieten. Desigur, știa despre averea considerabilă a lui Mihail, pentru că succesul său era cunoscut în toată școala. Marina era terifiată. Toate eforturile ei de a-l ține pe afacerist departe de soțul ei fuseseră în zadar. Suflând adânc, a intrat, de asemenea, în cameră. Asta e ce se întâmplă, i-a gândit cu groază. Maxim știa cum să se comporte. Îi zâmbea cu subordonare, îl bătea pe Mihail pe umăr, îi dorea însănătoșire grabnică și îi oferea tot felul de ajutoare. Pentru un vechi prieten aș face orice. Se lăuda Maxim, bătându-se aproape cu pumnul în piept. Marina, aflată la câțiva metri de acest circ, abia se ținea să nu țipe cât de mare e minciuna. Sunt eu mai bună? Se întreba ea. Am mințit și eu. Și acum se va afla. Își strângea nervoasă mâinile, încercând să găsească o soluție pentru a-și lua soțul. Însă conversația lor cu omul de afaceri continua neîntrerupt. Și acum, după ce am fost înlăturat de la muncă, nu găsesc loc nou, e suspina teatral Max.
De ce nu ai venit la mine pentru ajutor? Se miră Mihail. Păi de unde să știu că ești aici? Soția nu mi-a spus. Și ce legătură are soția cu asta? Întreba afaceristul. Păi ea lucrează aici, zâmbit Maxim și făcu un semn spre Marina. Infirmiera era gata să se împartă în pământ. Afaceristul îi aruncă o privire atât de grea, încât îi deveni rău. Se simțea copăleșită de multe sentimente, vinovăție pentru minciunile sale, rușine pentru comportamentul soțului și frica că acesta va lua moștenirea acelui om și o va cheltui pe băutură. Tensiunea era atât de mare încât începea să-i amețească capul. Așa e, deci e spuse încet Mihail, procesând informația. Dacă aș fi știut că ești aici, desigur că aș fi venit să te vizitez, continua Max să joace rolul. Timpurile sunt foarte dificile pentru mine acum. Nu am deloc bani. Își dădu peste buzunare, ceea ce îi spunea Marinei că e și mai rușinos. Chiar nu am nici măcar pentru o înghețată pentru fiuțul meu. Imaginați-vă. Afaceristul tăcea, gândindu-se la tot ce auzise. Considerând că este un semn bun, fostul coleg trecu la ofensivă. Mihail, poate că mă ajuți atunci, din vechea prietenie? Știu că ai atât de mulți bani încât îți ajung pentru câteva vieți, iar mie mi-este foarte greu. Poate ajung să cerșesc. Mihail se pregătea să răspundă ceva, dar nu apucă. Ce vorbești? Nu mai rezistă Marina. Este culmea arogantei. Trebuie să opresc urgent acest spectacol ieftin. Serios. Se agitase Maxim. Eu și fiul meu avem foarte mari dificultăți, Mihail. Practic, cresc copilul singură, în timp ce aceasta se uită cu dispreț la soție. De 3 ori am prins-o cu pacienții, îți imaginezi? Și nu este deloc rușine. Marina aproape că se sufocase de atâta minciună nenorocită. Am înțeles, Max, i-a răspunse pacientul cu un ton de metal. Vă rog, lăsați-ne singuri, se adresă el Marinei. Ochii infirmierei se umplură de lacrimi. Acest bărbat, care până atunci îi se părea prietenos, acum o priveau cu toată dușmânia. Și era atât de supărată încât ieși imediat din cameră. Eu nu pot să o alung așa, dar... Continua Maxim. Îmi pare rău de Roma. E atașat de mama lui. Așa că trebuie să o suport. Plângerile lui Maxim au avut efectul dorit. A obținut ce voia. După câteva minute, un pasnic al afaceristului i-a dus un plic greu. Mulțumesc, prietene. Nu te voi uita niciodată. Îi mulțum călduros fostul coleg. Acum voi merge să-i cumpăr fiului meu o jachetă nouă. Mințind în față, deja își făcea planuri în minte despre ce bar să viziteze. Marina a stat sub ușă tot timpul, așa că a auzit întreaga discuție. A clătinat amar din cap, înțelegând că soțul ei nu mai poate fi oprit. El ieși din cameră, mulțumit ca un elefant. Cum îți este rușine? Se strâmbăia. Max nici măcar nu reacționă. Tăcea, trecând pe lângă ea, bucuros. De atunci, Marina nu l-a mai văzut. În aceeași seară, el și-a strâns toate lucrurile și a anunțat că va închiria un apartament separat. Încep o viață nouă, i-a declarat solemn, iar tu nu ai loc în ea. Marina își dădu ochii peste cap. Să te duci dracului, zise Marina când ușa s-a închis în urma lui. Era mai bine așa. Nu va mai trebui să suporte crizele de beție, mirosul de alcool și sticlele împrăștiate prin toată casa. Poate că viața ei cu fiul va deveni chiar mai liniștită. Singurul lucru pentru care se îngrijora era starea lui Romca. Băiatul nu se recuperează încă după problemele de la școală, iar acum a văzut cum tatăl său părăsește familia. S-a închis în camera lui și nu voia să iasă mult timp, până când Marina a reușit în sfârșit să ajungă la el. L-a îmbrățișat strâns și a promis că totul va fi bine. Totuși, era nedrept, gândea ea, adormind. În timp ce soțul ei trăia pe picior mare, simțindu-se un bărbat înstărit, ea se adâncea în datorii, abia reușind să facă față cheltuielilor. Mă voi divorța de el, voi solicita pensie alimentară, e hotăr Marina și, în sfârșit, a dormi.
Noua zi a adus vestea că în spitalul lor a apărut un nou doctor, Sokolov Vladislav Igorevici. Totuși, toată lumea îl numea simplu Vlad. Era un tânăr recent absolvent al rezidențiatului. Încă de la început, a cucerit colectivul, în mare parte format din femei. Nu era surprinzător, deoarece Vladislav se comporta politicos și respectos. Numirea lui a fost o completă surpriză. Nimeni nu știa nimic despre el sau despre trecutul său. El doar ieri stătea pe bănci, zise o asistentă vârstnică, în timp ce ea și Marina savurau ceaiul. Ce poate ști el? După mine, e un naiv care a ajuns la o poziție înaltă. Infirmiera doar ridică din umeri. Toate gândurile ei erau la Mihail. În acel moment, omul de afaceri se afla în timpul unei operații dificile, care urma să decidă dacă va supraviețui sau va muri. După ce s-a aflat despre minciunile Marinei, ei nu mai vorbiseră. Mihail încetase să-i mai acorde încredere și ceruse să-i fie alocat o nouă infirmieră, astfel că Marina nu a avut ocazia să-și explice. Omul de afaceri mergea la operație cu inima grea, deoarece nu își făcuse testamentul și nu desemnase un moștenitor principal. Între timp, Maxim trăia pe picior mare. Ajutorul colegului său îi permitea să nu mai fie atent la prețuri și să se distreze din plin. Dacă înainte în apartamentul lor se găseau doar conserve de băuturi ieftine, acum cumpăra băuturi mai fine. În barul de lângă casă nu-l mai vedeau de mult, pentru că acum mergea doar în localuri scumpe. Maxim observa că tot mai multe femei începeau să-i acorde atenție. Și nici nu se gândea, în timp ce era amețit, că privirile seducătoarelor cădeau mai degrabă asupra portofelului său gros, decât asupra feței sale roșii și rumenite. Îi plăcea foarte mult. De aceea, adesea și invita necunoscuții la băuturi. Într-o seară, i-a plăcut o femeie care bea un cocktail singură la bar. Max și-a aranjat părul, și-a corectat gulerul și a mers la tac. Permite-mi să te servesc, doamnă, i-a spuse el cu o voce galantă. Maxim auzise această frază în filme și era convins că va funcționa. Permiți, i-a răspunse jucăuș blonda. Max chemă barmanul și comandă 2 cocktailuri. Apoi încă unul și încă unul. Eu sunt Max. Strigă el, încercând să acopere muzica tare. Irina. Răspunse necunoscuta în ritm. După 5-a rundă, el încetase să mai joace rolul de gentleman misterios și își dezvăluise adevărata față. Povesti Irinei întreaga sa poveste despre cum s-a îmbogățit, punând accent pe prietenul său și lăudându-se cum l-a păcălit. De îndată ce a menționat numele prietenului, interlocutoarea a început să râdă isteric. Dar acesta este soțul meu, spuse ea, încălzindu-se. Se uitau unul la altul și râdeau din ce în ce mai tare. Ascultă, am o idee grozavă, i-a spuse Irina cu un ton conspirativ, când au ieșit la aer proaspăt. Îi era clar că Max era trimis de soartă pentru a-l păcăli pe soțul ei. Știa perfect valoarea averii sale și că Mihail nu intenționa să-i lase toți banii, ceea ce o enerva foarte tare. Nicio problemă, Miși, pe lumea cealaltă banii nu-ți vor folosi și nici nu mă vor face fericită, îi gândea ea, frecându-și degetele de anticipație. Irina îi propuse noului său prieten să ceară în continuare bani de la Mihail. Bineînțeles, dacă acesta va supraviețui operației, iar dacă nu, problema se va rezolva de la sine. El este un bărbat bun, el asigura ea. Nu-l deranja, lasă-l doar să ajute pe cei săraci și nevoiași. Și ce-i voi spune de data asta? Începu Max să se îndoiască. Găsește ceva. La urma urmei, cere bani pentru tratament pentru fiu. Și Maxim acceptă. Perspectiva de a se îmbogăți pe seama altuia nu putea să nu-l încânte. Și, în plus, avea un partener atât de fermecător. Între timp, viața Marinei nu mergea deloc bine. Când soacra a aflat că fiul ei a părăsit familia, a făcut un scandal atât de mare încât aproape că i-au plesnit timpanul. Vera Petrovna o acuza pe Marina de tot, spunând că ea l-a dat afară pe fiul ei pe stradă. Chiar dacă Marina încerca să demonstreze că soțul ei a luat singur această decizie, totul era în zadar. Întrucât scandalul de acasă nu-i dădea pace, Marina încerca să se calmeze muncind, dar nici acolo nu era liniște. O altă infirmieră, Olia,
I-a spus că omul de afaceri era în comă după operație. Marina și-a ascuns fața în palme. Îi părea sincer rău de acel om, chiar dacă recent avuseseră un conflict. Întreaga zi părea că merge prost. Îngrijorările îi afectau starea, iar acum soarta părea să-i facă și mai mult rău, trimițând-o în fața unei asistente șefă furioase. Cum îndrăznești, Marina? Într-adevăr, ai fost nemernică. Striga femeia, ținând în mâini halatul cu inițialele ei brodate. La început, Marina nu înțelegea ce se întâmplă, dar, privind mai atent, a observat câteva fiole în buzunarul ei. Era acel medicament care fusese recent furat. Marina avea ochii mari și era gata să spună că nu a luat nimic, dar asistenta șefă nu îi dădea ocazia să vorbească. Cât de rușinoasă poți fi? Te-ai prefăcut a fi o victimă. Ți-am împrumutat chiar și bani. Continuă ea. Așteptați, aceasta este o greșeală. Reuși Marina să spună în cele din urmă. Nu am luat niciodată ceva străin. Întregul departament se adunase deja, inclusiv angajații care se ocupau cu pacienții, care ieșiseră din saloane. Acesta nu este halatul tău. Ridică sprâncenele asistenta șefă. Este al meu, dar, își începu Marina, dar a fost întreruptă de o colegă. Dar ai furat, nenorocito, e complet aceasta. În birou se făcuse mare zarvă. Toți vorbeau între ei. Marina era privită de atât de multe perechi de ochi încât se simțea complet expusă. Explicațiile ei sunau lamentabil. Verificați dulapul, i-a spuse un medic în vârstă, ajustându-și ochelarii. Asistenta șefă se grăbi să-l deschidă cu cheia ei. Acolo erau mai multe pachete de medicamente furate. Ce mai era de demonstrat, îi izbucnia. Marina se simțea ca și cum ar fi fost tropită cu apă fierbinte. Nu știu cum au ajuns aici, îi spunea ea. Jur că nu am luat nimic. Evident, nimeni nu o crezu. Colegii ei o acuzau pe rând și nu își ascundeau dezamăgirea. Numai tânărul doctor Vladislav stătea deoparte, cu brațele încrucișate. Se scărpina gânditor la bărbie, observând situația, și după câteva momente scoase un blocnotes și făcu câteva notițe. Toată lumea era atât de absorbită de denunțarea presupusei hoți, încât nimeni nu observase acest episod. Povestea ajunse în aceeași zi la doctorul șef. Fiind o persoană corectă, el ascultă toate părțile, asistenta șefă, care avea ca martor jumătate din departament, și infirmiera care jura că nu a furat nimic. Voi convoca un consiliu medical care va lua decizia finală, își proclamă doctorul șef. Se hotăr să se adune în cel mai scurt timp, așa că întâlnirea a fost stabilită pentru 2 zile după incidentul de astăzi. Între timp, Marina se simțea groaznic. Nu putea să mănânce sau să doarmă. Dacă va fi considerată vinovată, va fi concediată și nu va mai găsi un alt loc de muncă. Doamne, de ce trebuie să suport toate astea? Suspina ea. Marina știa că este nevinovată și că cineva o aruncase la înaintare. Dar de ce? Nu înțelegea infirmiera. Era în relații bune cu toată echipa și nu dorea răul nimănui. În noaptea dinaintea consiliului, nu reuși să prindă nici măcar un minut de somn și ajunse complet nervoasă. Încerca să se liniștească, gândindu-se că, fiind nevinovată, nu ar trebui să se îngrijoreze. Dar era greu. Doriți să vă fac un ceai, ca să vă liniștiți puțin? Întrebă Vlad, apărând brusc în ușă. Da, vă rog, îi răspunse Marina fără entuziasm. Beau ceaiul în liniște. Marina se uita la ceas. Destinul ei urma să fie decis în doar 20 de minute. Nu vă faceți griji, totul va fi bine, e spuse în cele din urmă noul venit. Marina zâmbă. Îi plăcea ce sprijin neașteptat. Doctorul șef își alocase biroul său. Era spațios și putea prinde mulți oameni. El a condus consiliul. Lângă principalul medic se aflau câțiva adjuncți, iar la o oarecare distanță era asistenta șefă care descoperise lipsa medicamentelor în buzunarul infirmierei și câțiva alți angajați. Marina nu mai participase niciodată la un astfel de consiliu. Era o angajată medicală de nivel inferior, care nu era obișnuită cu asemenea situații. Așa cum știți,
În ultima lună, la spitalul nostru au dispărut medicamente. Până în prezent, paguba cauzată de aceste furturi se ridică la o sumă considerabilă, a început doctorul șef. Marina rămase șocată la auzul acestor cifre, iar frica îi se amplifică. Astăzi ne-am adunat pentru analiza cazului Marina Nicolaevna Juravlova, le continuă el, uitându-se spre infirmieră, care se ghemuia în scaunul ei și își pleca capul, pregătindu-se pentru verdictul privind vinovăția ei. Apoi, șeful a ascultat pe rând pe toți cei care aveau legătură cu medicamentele. Asistentele au confirmat că Marina a fost de mai multe ori în laboratorul unde erau păstrate medicamentele. Dar nu aveam acces la ele, încerca Marina să se apere. Știți că această grupă de medicamente este păstrată într-un dulap încuiat. Deci cheia nu a fost găsită în urma unei percheziții amănunțite a dulapului și a biroului în care Marina petrecea mult timp cu altele. Acest lucru nu a împiedicat condamnarea ei. Faptul că fiolele au fost găsite în buzunarul ei a fost decisiv. Marina nu putea rosti niciun cuvânt. Își făcea toate eforturile să nu plângă în fața colegilor. Printre ei se afla cineva care o acuzase pe nedrept și nu dorea să-i vadă lacrimile. Totul este pierdut, îi gândea Marina. Acum mă vor concedia și vor cere să returnez paguba. De unde aș putea să aduc atâția bani? Îmi cer scuze, se auzi vocea lui Vladislav, iar toată lumea se întoarse spre el. Înainte de a lua o decizie atât de importantă, aș dori ca comisia să se uite la un videoclip, continuă Vladislav. Vladislav Igorievici luă cuvântul adjunctul șefului medicilor. Nu ați auzit că decizia a fost deja luată? Ce altceva ați putea arăta? Râse el. Din spate se auziră și alte râsete, căci tânărul medic nu era luat în serios. Unde se bagă sta mic. Șopti o asistentă colegului ei. Bine, atunci voi începe cu asta. Vlad scoase din buzunarul halatului său un certificat de poliție. Doctorul șef își puse imediat ochelarii și se aplecă peste masă, concentrându-se asupra documentului. În birou se instală o tăcere mormântală. Toată lumea se uita confuză unii la alții. Se pare că între ei se afla un spion și nici nu bănuiau asta. Elena Vladimirovna îi indică Vlad către asistenta șefă. Aceasta este femeia care te-a acuzat pe nedrept și despre care spunea că te-a prins asupra faptei. Este, de fapt, hoțul pe care îl căutați de mult timp. Asistenta șefă deveni roșie de rușine. Era întrebată din toate părțile dacă asta era adevărat, dar ea tăcea și își ținea privirea în pământ. Așa este, am instalat camere în anumite încăperi, continuă Vlad, introducând un stick USB în televizor. Pe ecran apăru clar cum Elena Vladimirovna, simțind că situația se agravează, a încercat să arunce vina pe un om nevinovat. Într-adevăr, pe ecran apăru figura asistentei șefe care, uitându-se constant în jur, intră în laborator, luă câteva fiole și le puse în halatul ei medical. Marina rămase îngrozită. Și această femeie avea tupeul să mă acuze de furt. Cum îți permiți? Strigă ea. După apariția acestei dovezi concludente, Consiliul a început să ia o nouă direcție. Marina a fost complet exonerată, iar asistenta șef a fost găsită vinovată pentru toate acuzațiile. Când Marina a fost lăsată să plece acasă, ea nu putea să se miște până nu a așteptat să-l găsească pe Vlad. Nu știu cum să vă mulțumesc. Ați salvat nu doar locul meu de muncă, ci și viața mea. Exclamă ea, emoționată, și, în impulsul ei, l-a îmbrățișat pe polițist. Nu am făcut decât să-mi fac datoria, i-a spuse Vlad, surprins de această reacție, dar plăcut impresionat. De atunci, viața Marinei a început să se stabilizeze treptat. La muncă, lucrurile au devenit liniștite. S-au încheiat întâlnirile constante și suspiciunile. Asistenta șefă a fost concediată cu rușine, iar câțiva colegi chiar i-au cerut scuze. Marina i-a făcut lui Vlad o plăcintă ca semn de mulțumire pentru ajutorul acordat și i-a oferit-o când a venit să-și ia lucrurile. Misiunea lui era completă și, prin urmare, nu mai avea ce să facă acolo. După ce au discutat, au convenit să bea o cafea împreună. Așa a început comunicarea lor. Marina își împărtășea temerile legate de divorț. Vlad o înțelegea perfect, deoarece el însuși divorțase de soția sa cu 3 luni în urmă.
Marina nu-l mai văzuse pe soțul ei de câteva săptămâni. Îi dăduse câteva telefoane, dar nu răspunsese. Max a ignorat intenționat apelurile soției, considerându-le mesaje dintr-o viață eșuată pe care dorea să o uite. Acum, se bucura de o aventură amețitoare cu Irina, care rămânea frecvent la el. Împreună mergeau la petreceri și cheltuiau banii lui Mihail. Îi plăcea să trăiască pe seama altora și să nu facă nimic. Mihail era încă în comă, iar încrederea lor că va muri în curând și că întreaga moștenire îi va reveni Irinei ca singurului moștenitor legal, creștea pe zi ce trece. Max deja își pierduse răbdarea. Zilele treceau și banii din portofelul său se diminuau treptat, dar nu era dispus să-și reducă nivelul de trai. Cel mai rău o ducea Roma. Oricât de nepotrivite ar fi fost acțiunile tatălui său, el se afla mereu aproape, petrecându-i timp. Acum, nici măcar acest lucru nu mai era disponibil. În plus, mama lui era deprimată de câteva zile. Copilul nu înțelegea ce se întâmplă, se învinovățește, crezând că problemele au început din cauza notelor sale proaste la școală. Ultima picătură a fost bătaia de joc a unui tânăr din școală care râdea de telefonul său cu butoane, comparându-le cu smartphone-ul său de ultimă generație. Râsetele au fost preluate și de alți colegi, astfel că Roma se simțea tot mai izolat. În cele din urmă, băiatul nu a suportat presiunea și a părăsit ultima oră, care era lecția de istorie cu doamna învățătoare pe care o urăște. Marina a început să se îngrijoreze seara. De la prânz ar fi trebuit să primească un apel de la fiul său, dar telefonul nu a sunat. Nu s-a panicat imediat, deoarece Roma era un băiat răspândit și adesea uita să sune. A vrut să-l sune ea însăși, dar a fost distrasă de un pacient. Acum, după ce a căutat în toată școala și a discutat cu toți profesorii, Marina simțea un acut sentiment de vinovăție. De ce nu l-am sunat? Se întreba ea printre lacrimi. Acum era prea târziu. A lăsat mai multe apeluri și mesaje, dar Roma nu a răspuns. A alertat pe toată lumea. Băiatul a fost căutat de profesori, poliție și chiar câțiva colegi de muncă au venit să ajute. Ultima dată a fost văzut în zona parcului orașului. Ne îndreptăm acolo, și anunță Vlad. Evident, el nu a putut rămâne deoparte și a oferit din nou ajutorul său. În căutarea băiatului a plecat o echipă de poliție, inclusiv câini de urmărire. Vreau să vin și eu, îi spuse Marina. Era gata să facă orice pentru a-și găsi fiul cât mai repede. Timpul trecea și încă nu se obținea niciun rezultat. Marina plângea din ce în ce mai tare, iar inima ei era frântă de temeri. Își imagina scenarii teribile. A sunat de câteva ori la soțul ei, sperând că el ar fi putut să-l ia pe băiat pentru o plimbare, să se distreze puțin. Bravo! Ai reușit să pierzi și copilul, spuse Max, în sfârșit răspunzând la telefon, iar Marina aproape că a plâns și mai tare. L-am găsit, exclamă un polițist, ieșind din cabina îngrijitorului local. Marina s-a apropiat imediat și l-a îmbrățișat pe fiul ei. Roma privea confuz la mulțimea de oameni din jurul său. După ce a plecat de la școală, băiatul a petrecut mult timp plimbându-se prin parc, iar când a început să se întunece, s-a adăpostit în locuința îngrijitorului și a dormit fără să-și dea seama. Telefonul său se descărcase, așa că nu a auzit nimic. Mami, voi mi-ați căutat? Se miră băiatul. Desigur. Răspunse ea printre lacrimi. Marina l-a desprins pe fiul său și l-a privit serios. De ce ai fugit? Credeam că doar mă aduc probleme. Roma și-a plecă capul. Ea tot timpul mergea tristă, iar tata a plecat undeva și nu s-a mai întors. Inima Marinei s-a strâns. Cu toate treburile ei, uitase complet de copil. Îi era atât de rău, iar ea nici măcar nu observa cât de grav era totul. Era atât de preocupată de treburile de la spital încât nu observa propriul său fiu. Mâine depun cererea de divorț. Nu mai poate continua așa, îi gândea ea. Drăguțule, ce faci? Polițistul s-a plecat pentru a se apleca la nivelul băiețelului și a mângâiat ușor părul. Vrei să ți-l prezint pe Hunter? A spus el, indicând spre un ciobănesc mare, care stătea liniștit la capătul lesei. Ochii lui Romca s-au luminat, deoarece iubea foarte mult câinii,
în special această rasă. Starea lui de spirit s-a îmbunătățit imediat. Mulțumesc mult, a spus Marina, adresându-se lui Vlad. Ai fost din nou salvatorul meu, nu știu ce aș fi făcut fără tine. Mă bucur, a zâmbit polițistul. Au rămas un timp uitându-se unul la altul, până când Romca a spus că vrea acasă. Vlad s-a oferit să-i ducă acasă. Perspectivele unei plimbări cu mașina de poliție l-au bucurat și mai mult pe copil. După câteva săptămâni, Marina și Vladislav au început să se întâlnească. Ea a fost cucerită de masculinitatea și disponibilitatea bărbatului de a-i veni mereu un ajutor, iar polițistul a apreciat foarte mult mila și bunătatea ei. Divorțul de soțul ei nu a fost o problemă. Max era de asemenea interesat să divorțeze, așa că nu a pus obstacole și a fost de acord. Pentru a nu repeta greșelile anterioare, Marina i-a spus totul sincer fiului ei. A decis să nu-i mai ascundă nimic. La început, băiatul a suferit din cauza divorțului părinților, dar l-a acceptat pe Vlad. I-a plăcut imediat acest polițist bun, care l-a prezentat câinelui. Mai mult ca toată, a fost supărată soacra. Vera Petrovna a venit de mai multe ori acasă la Marina și a încercat să o descurajeze de la această idee. Ce faceți? De ce faceți asta? Mormăia femeia în vârstă. Avem un fiu care crește. Era convinsă că Max și noră sa s-au despărțit doar pentru o vreme și apoi se vor împăca din nou. În mintea ei nu putea să înțeleagă cum poate cineva să divorțeze. Vera Petrovna, acum facem ce e corect, i-a răspuns Marina cu calm. De mult timp nu ne mai iubim unul pe altul și ne provocăm doar probleme. În realitate, voia să spună că Max îi creează neplăceri, dar a tăcut tacticos pentru a nu o enerva și mai mult pe soacră, care și așa avea nervi slați și un caracter isteric. Vera Petrovna a continuat să plângă mult timp, dar în cele din urmă a trebuit să se împace cu situația. Și curând s-a întâmplat ceea ce puțini mai credeau. Mihail, care fusese îngropat de medic, soție și chiar de Max, a ieșit din comă. Starea lui era stabilă. Șansa ca el să se vindece complet era deja foarte mare. Despre asta i-a spus în secret asistenta Olga. Simțea că între ele există o tensiune nespusă. Prin urmare, imediat ce pacientul a devenit mai puternic, Marina a apărut în camera lui și a spus totul despre soțul ei. Nu avea nevoie de bani urgent. Suflând ușor, a recunoscut asistenta. El avea nevoie doar de medicamente și plimbări, a adăugat ea cu dispreț. Omul de afaceri a clătinat din cap. Îți mulțumesc, Marina, a spus el sincer. Ai fost foarte bună cu mine și mi-ai deschis ochii asupra adevărului, iar eu am fost nedrept cu tine, pentru care îți cer scuze. După aceea, Mihail a dat dispoziție subordonaților să nu supravegheze doar pe Irina, ci și pe Max. Cât de mare a fost surpriza lui când i-au adus fotografii cu aceștia doi într-o poziție foarte provocatoare. Ce tip viclean! A lovit Mihail cu mânie. A luat banii mei. Și soția mea. Data următoare când Max a venit pentru sprijin financiar, Mihail era deja perfect informat despre toate păcatele sale. Prietene, doar tu mă poți ajuta, își plângea fostul coleg de clasă. Soția a cerut divorțul și am rămas doar eu și fiul, iar el are nevoie de mulți bani pentru o operație. Se pare că este foarte bolnav, ajută-mă, te rog. După aceste cuvinte, Max a fost izgonit afară din spital și s-a ordonat să nu mai vină niciodată. Dacă Max va mai încerca vreodată să se apropie de Marina sau de copilul lor, Mihail a promis că îl va trimite în închisoare. În curând, Mihail a solicitat divorțul de soția sa Irina. La împărțirea bunurilor, i-a primit un mic apartament la marginea orașului. Irina plângea, cerând să fie iertată și jurând că îl va părăsi imediat pe Maxim și nu se va mai uita niciodată la el. Cine trădează odată, va trăda și a doua oară și așa mai departe, i-a spus Mihail cu o filosofie rece. Apoi a ordonat să fie expulzată și pe fostul soție. Astfel, justiția începea să se restabilească treptat. Marina a început să-l viziteze mai des pe Mihail. A observat că starea pacientului s-a schimbat considerabil. Nu mai gândea la moarte și a început să-și facă planuri pentru viitor. Mulțumesc, Olga, i-a zâmbit omul de afaceri, adresându-se noii sale asistente.
Marina a observat cum îi se luminau ochii lui Mihail când se uita la colegă și cum o urmărea cu privirea. Olga, de altfel, era necăsătorită. Marina a zâmbit viclean, odată ce asistenta a dispărut pe ușă. Câteva zile mai târziu, Mihail a fost în sfârșit externat. A realizat că era timpul să renunțe la muncă, deoarece își rata întreaga viață. A strâns suficient capital pentru a trăi fără să-și refuze nimic, așa că a lăsat majoritatea responsabilităților în grija managerilor și s-a concentrat pe viața personală. Fără să stea prea mult pe gânduri, i-a propus lui Olga să se căsătorească. Era de vârsta lui și aveau deja o conexiune foarte bună. Îl cucerise și grija ei de interesată. El și-a dat seama că avea nevoie de o astfel de femeie. Irina nu i-a oferit niciodată ceva necondiționat. În schimb, fostă soție s-a despărțit de Maxim. S-a dovedit că relația lor era bazată exclusiv pe bani și distracții. Când acestea s-au terminat, și pasiunea a dispărut. Irina l-a dat afară pe Max din apartamentul ei. El a blestemat-o mult timp, spunând că nu e obișnuit cu sărăcia și că ea va avea soarta ei. La începutul primăverii, Mihail a organizat o dublă și splendidă nuntă pentru toți noii săi cunoștințe și pentru soția sa iubită. Astfel, viețile lui Olga, Mihail, Marina și Vladislav au fost transformate de aceeași spital. Gândiți-vă, i-a spus Marina în timp ce dansa cu soțul ei în valsul de nuntă. În câteva luni, viața s-a întors cu 180 de grade. Dacă cineva mi-ar fi spus acum 6 luni că mă voi recăsători, aș fi râs în fața acelei persoane. Iar acum dansez la propria mea nuntă și mă pregătesc să devin mamă pentru a doua oară. Vă mulțumesc că ați fost cu mine până la final. Nu uitați să vă abonați și să puneți like la această istorioară. Pe curând!